Salutări comunității milioanelor de fani pe care i-am eu aici și urmăritori. Sutele de milioane, miliardele, ce zic eu. A venit un client, mă rog, și un prieten amic, așa, să-i fac un suport pentru un grătar pe gaz. Și întâmplarea a fost ca grătarul să fie galben și am zis, de ce să nu facem ceva gen Bumblebee, să arate așa ca un pic de Transformers. Vă las să vedeți ce am făcut.